seara și iarăși tot un jur învie. Câțiva își vorbesc despre iubire, iar alții de copilărie. Nici nu mai crede că în țară, când toți știu doar de cabarete, pe-al nostru meleag de pribegie, se cântă azi de dragobete. Stimată audiență, dragi profesori, colegi, bine v-am găsit la așezătoarea noastră, organizată în exclusivitate, împreună cu elevii ansamblului etnofolcloric de la Catedra de Canto, care de altfel vor fi și protagoniștii acestei festivități dedicate sărbătorii dragostei. Îndrumați de profesoara doamna Viorica Cheptănaru. Îi invităm cu drag la așezătoare. Mamă, inima mă doare, mamă, inima mă doare, mamă, inima mă doare, lasă-mă la așezătoare, la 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 la. Mamă, inima mă doare, lasă-mă la așezătoare, la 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 la. Sunt sigură că știți și ați auzit de dragobete, dar oare câți dintre voi și-au explicat proveniența acestui nume specific? Ei bine, vom încerca astăzi să evidențiem mai multe aspecte ale acestei tradiții, dar și să ne familiarizăm cu spiritul folclorului românesc. Legenda spune că un tânăr al pământului străbun, cărui îi spun toți cap de primăvară, este fiul drag al babei Dochia. Un balnic iubăresc din fire cu nume împărătesc de dragobete, care aduce în hore flăcăi, dar și mândre fete. Se spune că el, păsările pădurii, a împerecheat și mințele fetelor tinere a luat, iar Maica Domnului l-a metamorfozat. Și floare de iubit l-a transformat ca să rămână în veacuri adorat. Dragobete la români e același Eros la greci sau Cupidon la romani. Denumirea de dragobete provine din limba slavă și apare pe la mijlocul Evului Mediu, sub denumirile de Vobritenia, Rogobete sau Bragovete, până când s-a impus denumirea de dragobete, varianta românească a sărbătorii iubirii. Dragobete din slavă se traduce astfel. Dragul înseamnă drag, iar bite al meu, deci dragul meu. Alți filologi au explicat denumirea prin alte două cuvinte dacice, trago și pede. Aceste două cuvinte transformându-se în timp în drago și respectiv bete. Ia auziți la mine, și dacă toți suntem și vorbim de dragobete, și dacă toți suntem la așezătoare, ce-ar fi frumos să cântăm pentru alenare? Hai, hai! Păinea nu știa frământa,
zilele noastre e ușor să iubești, perechea să-ți găsești, să nu cunoști de neputință, de dragoste neputință. Să știi că ai mare dreptate. Când eram mai mică, bunica îmi povestea adesea că în ziua de Dragobete există și o superstiție. Dacă această zi te prinde fără pereche, poți să rămâi singur tot anul. Și dacă tot am pomenit de superstiția de a nu rămâne fără pereche de Dragobete, afirmăm că existau pe timpuri diverse melodii care subliniau tăria acestor emoții și sentimente profunde. Nici soarele și nici frigul, nici sărăcia sau boala, ci doar iubirea are puterea de a sugruma și de a înfrânge inimile. Iar tinerii, deși în plină suferință, totuși prin cântec se alină. Între
românesc de la sfârșitul secolului al XIX-lea și din prima parte a secolului 20 au mai atribuit și alte denumiri pentru această sărbătoare, precum Ioan Dragobete, Dragostitele, Sankt Ioan de primăvară, Cap de primăvară sau Cap de vară întâi, dar și Dragomirul Florea sau Granul. Fiind un obicei de început de an, se spune că cine participa la această sărbătoare avea să fie ferit de bolile anului și că dragobetele îi ajuta pe gospodari să aibă un an înbelșugat. Se obișnuia că fetele și băieții să fie îmbrăcați în straie de sărbătoare, ca mai apoi să pornească în grupuri, prin lungi și păduri cântând. Fetele strângeau viocei, viorele și tămăioase, pe care le puneau la icoane, pentru a le păstra până la sânzăienie, când le aruncau în apele curgătoare. Fetelor, mi-am adus aminte de Tudorel. Mai țineți minte că mergeam toate în pădure după viocei? Adesea mergea și el și ne cânta câte un cântec. Așa este, păcat să uiți așa ceva. Tudor e un dar de la Dumnezeu. Ar fi păcat să nu ne cânti un cântec, mai ales în ajun de dragobete. Te rugăm, Tudor. Cățuță,
ne poartă mai întâi de grijă este mama. Așa că să cântăm ceva și pentru ea. Hai, hai. Rugați mamei multe zile, tiridam, tiridari, Dragobetele a fost transformat într-o bulioană numită năvalnic de către Maica Precistă, după ce acesta a îndrăznit să îi încurce și ei cărării. În unele locuri este sărbătorit și la data de 1 martie, întrucât se considera că el este primul deschizător, sau cum spun alții, prevestitor al primăverii, care începe odată cu luna martie. Of, dragostea. Bai dulce, bai mare, bai bună, bai rea. Dragilor, ceea vostru e pus deoparte, așa că speranța nu moare niciodată. Hai,
Dacă îi mai fura câte un sărut de la fetele dragi, de unde vine și expresia dragobetele sărută fetele. Dacă și băiatul îi era drag fetei, aceasta se lăsa prinsă, ulterior având loc și mult așteptata logodnă. Astfel se încheia sărbătoarea de dragobete. Înspre seară, logodna urma să fie anunțată comunității statului și membrilor familiei. Stimată audiență, șezătoarea noastră a luat sfârșit. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ați devenit părtași emoțiilor noastre autentice. Să iubiți în fiecare zi și să trăiți din plin!